Salutare și bine ați venit la un nou video din seria Răzvan și Tesla. Astăzi, după cum v-am promis, aș vrea să vorbim un pic despre costurile pe care le-am cu această mașină, câți kilometri am făcut cu ea, câți kilovați am băgat în baterie și ce costuri am plătit la electricitate, așa că haideți să-i dăm drumul. În primul rând vreau să vă arăt o aplicație care mie mi-a fost foarte utilă și mulțumesc lui Andrei pe această cale că mi-a arătat-o. Se cheamă EV. Este o aplicație gratuită care îți oferă foarte multe insight-uri legate de costurile pe care le poți avea cu încărcarea mașinii, câți kilometri ai parcurs. E similară cu aplicația Tesla, însă îți oferă un pic mai multe detalii și o să vă arăt imediat ce înseamnă asta. Nu este însă la fel de detaliată ca aplicația Tezi, dar după cum probabil știți este o aplicație contra cost, Tezi. Așa că haideți să o luăm pe rând. Mergem în istoric și avem aici 3 câmpuri: Charging, Driving și Parked. Hai să mergem pe Charging și să vedem, vă spuneam că mașina am luat-o în noiembrie, hai să vedem niște rapoarte pe luna noiembrie. În luna noiembrie am băgat 282 de kWh în baterie, dar ceea ce este foarte interesant este că acești 282 kWh de fapt nu au fost în baterie, de fapt au fost 282 de kW consumați pentru a încălzi și a încărca bateria. În aplicația Tesla, asta vă spuneam că este foarte important de văzut în această aplicație, că pe lângă acele costuri sau acei kilowați pe care îi bagi în baterie, vezi și câți kilowați efectiv se consumă din energia electrică pe care o tragi pentru acea încărcare. Pentru că dacă bateria este rece, automat ea va începe un proces de încălzire, da? Se vor mai pierde niște kilowați. Dacă suntem cu ea la încărcat și vrem să-i dăm o precondiționare, ea la fel va consuma mai mult decât se va încărca ea. Spuneam că în luna noiembrie am consumat 282 de kWh și am făcut undeva la imediat 1316 km. Dar o să vă arăt exact, pentru că în luna noiembrie am încărcat și de la anumite stații, nu doar de acasă. O să avem o imagine de ansamblu asupra costurilor totale imediat. În luna noiembrie, conform aplicației EV, am făcut 1316 km. Pentru acești 1316 km am efectuat acasă 3 încărcări în sumă totală de 149 de kWh, cu un cost estimat de 107,28 lei. Asta la un preț de 0,72 lei pe kilowatt, cât este tariful la hidroelectrica. Însă, pentru a avea o imagine cât mai corectă asupra prețului pe kilometru, am să adaug și cele 3 încărcări de la stațiile publice pe care le-am efectuat. Una în L-Drive Otopeni, este prima încărcare pe care am făcut-o când am luat mașina, și încă alte 2 încărcări pe care le-am făcut la NLX Mangalia, pentru drumul pe care l-am făcut până acolo. Bun, haideți să o luăm pe rând. Asta înseamnă că avem un cost total, practic cât am plătit efectiv, de 344 de lei. Asta înseamnă că avem un cost pe kilometru de 0,26 lei pe kilometru efectuat. După cum spuneam, include atât încărcările de acasă, cât și încărcările din stațiile publice. În luna decembrie am făcut doar 991 de kilometri, nu am fost plecați pe nicăieri și am încărcat exclusiv doar de acasă, în sumă de 248 de kWh. Asta transpus în lei înseamnă 181 de lei. Costul pe kilometru este de 0,18 lei pe kilometru efectuat. După cum spuneam, doar în București, nu am fost plecați la drum lung, asta înseamnă un consum și un pic mai mare, dacă e să o luăm așa. Pentru luna ianuarie avem 936 de kilometri și un cost pe kilometru de 20 de bani, adică 0,2 lei pe kilometru. După cum vedeți, costul a crescut un pic, asta în mare parte datorită precondiționărilor pe care le-am făcut pentru baterie. A fost mai frig, a fost acea perioadă cu zăpadă, cu ger și automat costul a crescut. Însă pentru a avea un preț pe kilometru mic,
Foarte important este contractul la firma de curent. În cazul meu este vorba de hidroelectrica și recomand cu căldură tuturor celor care se gândesc să-și iau o mașină electrică, indiferent că stau la casă sau la bloc, să încheie un contract cu hidroelectrica pentru că vor beneficia de cel mai mic tarif de pe piață, indiferent de cantitatea consumată. Nu există nicio plafonare, vorbim despre un preț fix pe kWh, în cazul meu de 0,73. Deci eu în luna, avem aici o factură din decembrie, am consumat 499 de kWh, atât pentru casă cât și pentru mașină. Deci din acești 499 de kW, vorbim de luna decembrie, aproape jumătate s-au dus în mașină, da? Iar eu am făcut 991 de kilometri cu mașina și am plătit o factură la hidroelectrica de 363 de lei. După cum spuneam, atât pentru casă cât și pentru mașină. Cam așa arată cifrele. După cum ați văzut, în jur de 0,2 lei pe kilometru plătim pentru kilometri pe care îi facem acasă, în București, în jurul Bucureștiului. La drum lung contează foarte mult stilul de condus și contează din nou unde ne încărcăm bateria. Și acum, de exemplu, suntem în Curtea de Argeș și aici avem din nou un contract la hidroelectrica cu același tarif de 0,73. Am ajuns aici cu 40% baterie, am încărcat peste noapte până la 100% cu un cost de 22 de lei. După cum spuneam, este foarte important tariful perceput de către firma de electricitate la care ai contract. În comparație cu mașina pe care o aveam înainte, un 1.6 pe benzină, plăteam undeva la 200 de lei pentru un drum din ăsta până la Curtea de Argeș și undeva la 300 de lei pentru un drum dus întors până la Mangalia. În condițiile de față, ați văzut, undeva la 150 de lei mă costă un drum până la Mangalia dus întors și undeva la 50-60 de lei un drum dus întors până la Curtea de Argeș. Cam asta am vrut să vă arăt astăzi. Sper că vă sunt utile aceste cifre și vă ajută. Dacă mai aveți alte idei de videouri, vă rog să-mi scrieți în comentarii, să vă abonați și ca de obicei vă mulțumesc pentru vizionare. O zi bună!